Vărsător, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru această citire aș vrea să vedem, bineînțeles, către ce anume se îndreaptă această conexiune a voastră, a persoanei la care tu te gândești și pe care tu o proiectezi pe ecranul minții tale, o ai în ochiul minții tale, cum îmi place mie să spun, și chiar te invit să te gândești la felul în care ai interacționat ultima dată cu această persoană și ce v-ați spus unul altuia. Vom folosi o etalare specială și dragă mie, o etalare foarte puternică, Secretul Marii Preotese. Este o etalare veche, este o etalare pe care nu eu am făcut-o, însă o consider foarte, foarte puternică, spun din nou, și am să vreau să extrag câteva mesaje la început din aceste două oracole pentru a verifica care sunt sentimentele acestei persoane pentru tine, ce simte cu adevărat această persoană pentru Vărsător. Ce simte cu adevărat această persoană pentru Vărsător? Ce simt? Scuze. Da, mai multe cărți au căzut din pachet, însă acestea două s-au întors și am să le iau. Văd ceva foarte intens aici. Intensitatea unei conexiuni sufletești autentice include și mari suișuri, cât și coborâșuri de asemenea. Și văd și o legătură foarte puternică care este menită să crească în timp. Da, cred că ai de a face, trăiești ceva foarte intens cu această persoană în această conexiune. Și uite și tu felul în care avem această oglindă spartă. Da, și văd și vina aici. Și mesajul acestui card, bineînțeles, eu nu pot să îl transmit acestei persoane, însă pot să ți-l transmit ție și poate îți este ție de folos pentru a vă ajuta împreună unul pe celălalt să vindecați această conexiune, pentru că mesajul acestui card este: nu lăsa vina să se interpună în calea fericirii tale. Nu lăsa vina să se interpună în calea fericirii tale. Ok, și hai să vedem acum din acest oracol ce simte cu adevărat această persoană pentru tine. Heartbreak shattered. Intervenție divină. O perioadă pentru reflecție, iarăși, pentru această persoană și, uite, te vede precum, mai ales dacă ești în energia ta feminină, ești persoana, ești aleasa inimii acestei persoane. Doar că există și durere, există și, nu știu dacă trădare sau lucruri care au adus decepție. Cred că acest card poate fi asociat cu Treiul de Spade. Însă tu reprezinți, dacă ești în energia ta feminină, tu reprezinți acea oază de calm și liniște și cred că există și competiție. Avem și acest lucru aici. Și în prezent, pentru voi văd faptul că există poate un time-out, o perioadă de pauză în care cred că amândoi reflectați asupra acestei conexiuni și a importanței sale în viețile voastre. A existat așa o intervenție divină pentru ca fiecare să meargă în colțul său și să reflecteze. Hai să vedem către ce anume se îndreaptă această conexiune.
Către ce anume? Avem temperanța și cavalerul de monede. Lucrurile se mișcă încet. Cred că asta vrea să spună, asta vor să spună cele două cărți. Îți este testată răbdarea. Va trebui să alegi calea de mijloc. Și e necesar efort aici. Și când vorbesc de efort, cred că o conexiune evoluează de la sine atunci când două persoane sunt cu inima deschisă și sunt pentru acea conexiune și nu este necesar efort în conexiune, cât este necesar efort eu cu mine, să mă vindec eu pe mine pentru a putea fi bine amândoi în conexiune. Și fiecare la rândul său are nevoie să facă, adică eu lucrez cu mine, celălalt lucrează cu el. Și da, cam așa văd eu. Astfel poate o conexiune să crească, să evolueze atunci când avem inima deschisă și în același timp vindecată și pe cât posibil, bineînțeles, suficient de vindecată. Că nu e necesar să ne rugăm să ne vindecăm în totalitate, cât e necesar să fim suficient de vindecați pentru a acționa din spațiul inimii, cu iubire, cu drag, pentru lume, pentru celălalt. 10 de cupe. Și uite ce a ieșit când am pomenit despre aceste lucruri. 10 de cupe este cartea împlinirii emoționale și împlinirii emoționale maxime. Către ce anume se îndreaptă această conexiune? 5 de cupe. 5 de cupe vine cu energie din trecut și văd din nou magicianul. Poate a existat manipulare sau poate nu, vedem acum. 4 de monede. Este foarte mult o carte care vorbește despre cineva care nu este tocmai deschis cu inima. Și tocmai ce vorbeam despre acest lucru. Și justiția, da, o persoană neutră, o persoană care pune faptele în balanță. Poate a existat un contract aici între tine și această persoană, însă acum văd că amândoi vă simțiți însingurați. Văd și cartea peștilor, poate ai de-a face cu un pești, cu acest spânzuratul și e cineva aici care nu este cu inima deschisă. Nu reușește, eu așa cred, că nu reușește să acționeze din spațiul inimii. Și nu este un lucru de judecat, este cu siguranță un lucru, dacă nu ești tu pentru care e bine să te rogi, pentru celălalt să îi fie bine, ok? Tema aflată în discuție, avem turnul, poate o despărțire și 8 de spade. Iarăși, acest turn pentru mine reprezintă și intervenția divină. Influența principală din prezent te avem pe tine cu această regină de spade. Forța care crește în influență avem puterea. Forța care scade în influență avem asul de bâte. Temeri, presimțiri, forțe care acționează din necunoscut, forțe necunoscute care acționează din inconștient, de fapt. Avem această carte Steaua. Steaua te reprezintă pe tine. Lucrurile văzute, faptele, forțele văzute, forțele care acționează pe față, cunoscute. Avem 3 de cupe. În ceea ce privește ce se va întâmpla în viitorul apropiat, uite, și acest card era la un moment dat la baza pachetului pentru tine. E ca un fel de sincronicitate aici. 10 de bâte vorbește despre efort, despre poveri, poate
renunți la aceste poveri pentru că ai ajuns la capătul puterilor, poate fi și așa. Ok, și în ceea ce privește secretul Marii Preotese, avem această carte pe care o vom lăsa cu fața în jos și pe care o vom citi la sfârșit. Asta dacă va fi vorba despre o arcană majoră, pentru că în această etalare arcanele minore nu au nicio semnificație când mă refer la această carte în această poziție. Însă dacă este vorba despre o arcană majoră, aceasta vorbește despre secretul Marii Preotese, secretul pe care îl au cărțile de tarot în această situație. Și vom vedea despre ce este vorba. Turnul și 8 de spade, în tema aflată în discuție, despre ce este vorba aici. Cred că a existat o despărțire, pentru că am văzut și justiția. Am văzut-o aici. Poate a existat chiar un contract între tine și această persoană. Și această despărțire e ca și cum ai intrat într-un feedback sau într-o buclă cu feedback negativ, din care e minunat dacă ai munci ca să ieși din acea buclă, pentru că tu ai nevoie de acel feedback pozitiv. Hai să vedem. Bineînțeles, am spus, da. 2 de spade și 2 de monede. Ai nevoie să iei o anumită decizie aici în privința acestui angajament serios. Văd și eremitul, poate... Am sentimentul că simți că nu mai poți. Te simți blocată? Blocată? Am spus blocată pentru că am văzut acest card de Regina de Spade care te reprezintă pe tine. Eu cred că este vorba despre o despărțire aici, în tema în discuție, o despărțire între tine și această persoană și dorința de a avea împăcare, poate chiar tu îți dorești acest lucru sau cealaltă persoană. Acum, turnul mai poate să vorbească și despre un scorpion. În ceea ce privește arcanele majore avem leu, vărsător, cartea ta. Am văzut mai înainte balanță cu această carte justiția. Cam acestea sunt semnele zodiacale pe care le văd acum. Și asta privitor la arcanele majore pe care le văd în citire, însă poate fi orice semn zodiacal. Regina de Spade este aici în influența principală din prezent. Regina de Spade, așa cum am spus, te reprezintă pe tine, o persoană care i-a fost rănită în mod repetat inima și care nu mai acceptă acest lucru. O persoană care își cere independența prin cuvânt, prin felul în care se arată în lume. Ea e percepută ca o persoană puternică, ca o persoană pe care dacă, cu granițe sănătoase, iarăși, pe care dacă o provoci, s-ar putea să te alegi cu ceva lecții de învățat. De ce Regina de Spade? Este și... Regina de Spade e foarte ok, atât timp cât nu îi încalci din granițele sale. Și vreau să văd în ce pasă te prinde această persoană, te prinde în acea atitudine ok. Și Ierofantul. Eu cred că este vorba și împărăteasa, mamă, de ce energii. Regina de Spade este și o persoană care comunică foarte bine. Și cred că ai parte de
o anumită înțelepciune, dacă este vorba despre tine, dacă tu ești această regină de spade și eu cred că tu ești, acest hierofant și împărăteasa vorbește despre faptul că tu ai niște abilități, o anumită înțelepciune pe care o deții și de care știi să te folosești și ai și apreciere, ai și respectul celor din jur cu acest hierofant. Hierofantul reprezintă acea persoană care e ca o verigă de legătură între lumesc și ceea ce înseamnă divin. O persoană poate chiar spirituală, poate chiar te denumești ca fiind astfel, o persoană învățată, educată. Hierofantul mai poate să reprezinte și o instituție publică și felul în care ești tu percepută în această instituție. Da, nu, ești tu. Această împărăteasă ești tu. Ai o putere specială prin cuvântul pe care tu îl rostești. Specială. Cunoști faptul că tu poți să materializezi și prin cuvânt și știi să te folosești de acest aspect și să te folosești nu sună tocmai ok. Știi să pui în evidență acest aspect. Puterea este în forța care crește în influență și puterea poate să vorbească despre un leu. Puterea arată curajul tău, arată puterea de care tu dai dovadă și puterea aceea interioară, tăria ta. Și de ce puterea? Reprezintă aici această împărăteasă această energie feminină care îmblânzește acest leu. Este reprezentată în această carte, uite, îți arăt și ție, care închide gura acestui leu și uite cât de grațioasă este, uite cât de lipsită de teamă este această persoană. Ea știe, are încredere, știe că dincolo de acea furtună, chiar dacă avem acea furtună, acest leu îi este prieten. Și știe cum să îmblânzească leul, care poate reprezenta, nu știu, instinctele tale, poate reprezenta cealaltă persoană, leul. De ce? Leul până la urmă este și zodia opusă, tu ești pe această axă leu vărsător, 9 de cupe și cavalerul de cupe. Noua de cupe vorbește despre independență și nu neapărat din aceea materială, cum este nouăle de monede, ci independența din aceea emoțională. Eu mă simt bine, eu cu mine. Îmi e bine mie, eu cu mine. Și mai dă-mi o carte aici, pentru că avem în combinație cu această carte puterea. De ce puterea și 9 de cupe? 10 de bâte. Poate fi vorba despre cineva de la distanță. Dar acest 6 de spade este și o carte a progresului. Cred că este efort aici depus de unul din voi sau de ambii pentru a lăsa acele ape tulburi în spate, pentru a vă apropia mai mult de acel mal în care vi se promite armonie, vi se promite sănătate, vi se promite o relație și o conexiune frumoasă.
Și avem asul de bâte în ceea ce tu lași pe un plan secund, în forța care scade în influență. Asul de bâte poate să vorbească despre chimie, atracție, pasiune, e spiritul care poate să îți aducă o anumită ofertă de care, dacă te îngrijești și dacă te folosești de ea, poate să ducă undeva foarte sus. Avem 4 de spade, da, lași pe un plan secund aici, în ceea ce privește pasiunea, chimia, atracția între tine și această persoană. E ceva ce lași pe un plan secund. Și văd 6 de cupe. Steaua o avem aici în frici, în presimțiri, în forțe încă necunoscute care acționează din inconștient. 3 de cupe. Și 2 de bâte. O decizie, o alegere. Poate există o energie de trio aici și asta te-a determinat să te distanțezi. Să știi însă că ține foarte mult de felul în care tu percepi lucrurile aici. Nu spun că le percepi greșit, cât spun că e foarte important unde energia noastră unde atenția noastră merge și energia noastră merge într-acolo. Cred că ai mai auzit această zicală și cu siguranță așa este. Pe ceea ce noi ne concentrăm atenția, asta înflorește în viața noastră și înflorește poate fi cu ghilimelele de rigoare, dacă gândurile noastre, dacă atenția noastră o ghidăm înspre ceea ce nu funcționează, e clar că ceea ce înflorește între ghilimele nu e tocmai ceea ce ne place. 3 de cupe îl avem în fapte, lucruri văzute, forțe cunoscute care acționează pe față. 3 de cupe este iarăși această carte a reuniunii, a bucuriei, a împlinirii, a colaborării, sărbătoririi. 3 de cupe poate să anunțe existența a mai multe persoane în această dinamică. Da. 5 de... Da. E vorba despre un trio aici cu 5 de bâte, 7 de spade. E ceva ascuns, e ceva ce te îngrijorează, e ceva ce... Și nu doar pe tine. Nu doar pe tine. Cu acest... Uite. E ceva ce te îngrijorează. Și e ceva ce îți provoacă mari suferințe. E ceva în ascuns aici. Văd o energie karmică. Cu lecții de învățat. 10 de bâte îl avem aici în ceea ce înseamnă viitorul. Ce se va întâmpla în viitorul apropiat aici. Avem roata norocului. E de bine. Cred eu. Hai să vedem. Deci 10 de bâte, roata norocului. Cred că te vei elibera de aceste poveri. Te vei elibera de aceste poveri și avem 4 de bâte. Văd și e ceva ce vine surprinzător. O ofertă. Și de data aceasta poate să vină din partea unui semn de apă, un rac, scorpion sau pești. Și de data aceasta ce voiam să spun, acest 8 de cupe vorbește despre despre spațiul în care tu te îndrepți, despre locul în care tu mergi.
și nu despre ceea ce tu lași în urmă. Oricum, ceea ce lași în urmă, văd că de fapt am văzut acel 9 de spade, văd 8 de spade, turnul, o despărțire, asta tu lași în urmă și e bine că lași în trecut aceste lucruri și văd reuniune, văd sărbătoare, poate la o petrecere să te întâlnești cu această persoană, poate chiar căsnicie, este o carte și a angajamentului, nu pentru toată lumea, îți dai seama, însă aceste poveri, aceste eforturi nu le vei mai duce mult pe umerii tăi. Aceste poveri te vei elibera de ele. Și asta pentru că universul va interveni. Ok. Care este secretul Marii Preotese pentru vărsător? 4 de cupe, foarte interesant, cred că și la Capricorn a fost aceeași carte, este o arcană minoră și nu are semnificație aici, dar mesajele din toată etalarea sunt valabile pentru tine. Te îmbrățișez cu drag și dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere, un comentariu. Îți mulțumesc mult pentru faptul că îmi dai voie să citesc din energia ta și ne vedem curând!